Zilele trecute a fost un bărbat neconvertit în biserica noastră, vizitându-ne, și la sfârșit am avut o mică întâlnire cu el și mi-a spus următoarele lucruri. Eu sunt un om introvertit, sunt foarte dur și nu țin minte să fi plâns în viața mea, cu excepția momentului în care a murit mama. Tot timpul cât am stat aici, împreună cu voi, m-am abținut cât de tare am putut ca să nu plâng, pentru că tot ceea ce am simțit să fac a fost să plâng. Nu-mi explic de ce, dar am simțit că trebuie să plâng. Oamenii îl caută pe Dumnezeu, pentru că în prezența lui încearcă niște sentimente care mângâie, care înalță, care ridică, care dau demnitate, valoare, care dau siguranță, care vindecă. De aceea oamenii îl caută pe Dumnezeu, pentru că el ascultă rugăciunea. Suntem aici și suntem binecuvântați să fim în prezența slavei lui Dumnezeu. Noi niște oameni care am trăit în păcat, păcate care au fost iertate de sângele Domnului Iisus Hristos. Frații mei dragi, în această seară vreau să ne rugăm printre lucrurile pe care le facem, cântări de laudă, ascultarea Evangheliei, și în seara aceasta aș vrea să vă aduc aminte că am postit și ne-am rugat pentru dărnicie și milostenie. Legat de acest subiect al zilei de astăzi, în care se va încadra și predica din a doua parte a serviciului divin, aș vrea să vă aduc aminte de ceea ce spunea omul lui Dumnezeu în Evrei, în capitolul 13. Biblia de multe ori spune să nu uitați. Noi suntem oameni care, în momentul în care ne îndepărtăm de lucruri pe care le lăsăm în urmă, le uităm. Uneori uităm lucruri greu de imaginat că le putem uita. Cineva spunea că un bărbat care a mers într-o alimentară, într-un magazin să cumpere ceva de mâncare, a uitat căruciorul cu copilul acolo. De multe ori am regretat că am uitat lucruri și când cineva mi-a cerut socoteală de ce am uitat, mi-a fost jenă, pentru că pur și simplu n-aveam nicio explicație. Oamenii când uită, n-au nicio explicație de ce au uitat. Poți explica ce premeditezi, dar nu poți explica ce uiți. Ei, și apostolul spune aici următoarele cuvinte: să nu uitați binefacerea și dărnicia, căci lui Dumnezeu jertfe de genul acesta îi plac. Pentru că există conjuncția și între termenii binefacere și dărnicie, asta ne face să credem că sunt două cuvinte care vorbesc despre două lucruri diferite, chiar dacă ambele se referă la a da din ce ai, undeva unde este nevoie de ce tu ai. Binefacerea, în general, este o acțiune pe care Biblia o denumește să nu știe stânga ce face dreapta. Este ceva privat. Este ceva ce face fiecare om în relația lui cu el, în relația lui cu Dumnezeu și în relația lui cu o persoană amărâtă, săracă și nenorocită pe care o întâlnește. Și fără să știe cineva, în taina inimii lui, el face acest bine, această binefacere, de care nu știe stânga, făcând-o dreapta și nici invers. Dar modul în care noi ne implicăm, ajutând, donând, dăruind, nu este doar privat, cum cred unii, ci este în egală măsură și public. Pentru că în momentul în care e nevoie să facem ceva de anvergură, nu mai poate face unul doar cu stânga fără să știe dreapta și doar cu dreapta fără să știe stânga, și e nevoie de ambele mâini să se unească, pentru că unde-s doi, puterea crește. De aceea apostolul spune, pe lângă ce faci singur în taina inimii, binele pe care îl faci, binefacerea aceasta, trebuie să te implici în dărnicie împreună cu oameni care gândesc ca tine, împreună cu oameni care simt ca tine. Aceasta este dărnicia. Dărnicia e binefacerea de natură publică, iar binefacerea este dărnicia de natură privată. Atunci când facem ceva și nu știe stânga ce face dreapta, aceea e binefacere. Atunci când facem ceva împreună cu alții, în înțelegere organizată cu alți oameni, membrii familiei, frați și surori de la biserică, colegi de la lucru, aceea este dărnicie. Și Biblia spune să nu uitați nici binefacerea și să nu uitați nici dărnicia. Atunci când noi vorbim despre lucrurile acestea, de foarte multe ori suntem implicați în acțiuni în care singuri, fiecare în taina inimii, se hotărăște să facă un bine. Și despre lucrurile acelea nu vorbim. Este problema privată a fiecărui om. Însă, vorbim despre lucrurile pe care împreună le organizăm, lucruri mai mari decât puterea unui singur om.
Spre exemplu, în spatele clădirii este o proprietate pe care noi vrem să o achiziționăm. Și în culcare și în sculare vorbim de ea, pentru că acesta ne este dorul, acesta ne este gândul și aceasta ne este misiunea în perioada aceasta. A fost vremea când ne-am căsătorit și numai asta visam. A fost vremea când au venit copiii și numai asta visam. A fost vremea când ne îndreptăm spre vacanță și ultimile 5-6 zile numai la asta ne gândim. Acum nu ne putem gândi la altceva decât la pământul ăsta pe care vrem să-l cumpărăm. Ei, când vrem să facem asta, trebuie să ne punem câteva întrebări. Prima dintre ele, cât de mare este nevoia? 2. Ce legătură am eu personal cu această nevoie care trebuie împlinită? 3. Cât pot să ofer eu pentru ca această nevoie să fie împlinită? Cât pot eu personal, în legătura mea cu, în unitatea mea cu ceilalți frați, să fac pentru ca această nevoie să fie împlinită? Frați și surori, înainte să ne rugăm, vreau să vă invit să vă gândiți în următoarea manieră, în următorul mod. O familie formată din două persoane, soț și soție, își propun să-și cumpere o casă. Vine vremea când mulți dintre noi ajung la nivelul acesta, își propun să cumpere o casă. Și pentru aceasta împrumută de la bancă, să presupunem, o jumătate de milion de dolari. Două persoane împrumută o jumătate de milion de dolari. Și ei spun așa, Dumnezeu ne va ajuta să ne putem plăti ratele lunare. Dumnezeu ne va da sănătate pentru ca să muncim și să plătim datoria de la bancă. Imediat două persoane care împrumută o jumătate de milion îl implică pe Dumnezeu în proiectul lor și la această inițiativă foarte îndrăzneață, două persoane să împrumute o jumătate de milion, ei spun Dumnezeu va fi împreună cu noi al treilea și ajutorul lui va fi să ne dea sănătate, să ne dea de lucru, iar noi cu hărnicie și motivați de proiectul nostru, casa noastră, vom munci și ne vom achita datoria. Acum ascultați-mă. Dacă două persoane împrumută o jumătate de milion, 400 de familii, adică aproape 700-800 de persoane, nu pot împrumuta 2 milioane? Dacă la doi oameni nu le este frică să împrumute o jumătate de milion, la 800 de oameni le este frică să împrumute 2 milioane? Dacă sper ca Dumnezeu să te ajute să-ți plătești casa dumitale, îndrăznești să nu speri ca Dumnezeu să ne ajute să plătim casa Lui? Noi toți așteptăm ca Dumnezeu să ne ajute să ne plătim datoriile la bancă pentru casa noastră. Dacă Dumnezeu se implică în a ne plăti nouă casa, El uită în a ne ajuta să plătim casa care este a Lui? Ce ziceți de logica aceasta? Are rezonanță pentru inima noastră? Este credință lipsa de curaj sau este frică? Este interes lipsa de curaj sau este dezinteres? Frați și surori, noi suntem suficient de mulți ca să împrumutăm 2 milioane de la bancă și în afară de aceste 2 milioane să strângem împreună 1 milion. Mă aștept de la oamenii care au mai mult să dea mai mult, nu pentru mine, că eu nu voi avea niciun drept mai mare în proprietatea aceasta decât fiecare dintre dumneavoastră. Copiii mei nu vor avea niciun drept mai mare decât au copiii dumneavoastră. Mă aștept la oamenii care pot mai mult să dea mai mult. Mă aștept la oamenii care pot mai puțin să dea mai puțin. Și mă aștept la oamenii care nu pot decât foarte, foarte, foarte puțin să dea foarte, foarte, foarte puțin. Fiecare să dea după putere. Pentru că nu eu de data asta și Evanghelia lui Dumnezeu spune următoarele lucruri. Să nu uiți dărnicia. Să nu uiți dărnicia. Acesta este îndemnul lui Dumnezeu în această seară. Oamenii lui Dumnezeu, ne aplecăm în genunchi și ne rugăm, urmăriți de acest îndemn al Domnului.